primul atelier experimental pentru dezvoltarea culturii antreprenoriale organizat de Gen Moldova, întrunit la Chișinău peste 100 de antreprenori, reprezentanți ai autorităților locale, jurnaliști și experți în afaceri din 12 localități ale țării. Noi nu suntem de mici învățați să mergem pe stradă și să gândim, eu de aici pot să fac bani. În schimb, când noi vedem că cineva așa gândește, noi ne gândim întotdeauna rău despre el. Asta din start și noi singuri ne simțim vinovați că noi gândim așa. Dar asta este baza la ceea ce se numește antreprenoriat și cum am putea noi să dezvoltăm antreprenoriatul. Cât de bine voi vă cunoașteți cei care contribuie la dezvoltarea antreprenoriatului din localitate. Cât de mult colaborați cu cei. Și în momentul când aveți totul pus pe o hartă, de exemplu, vă știți că sunt trei unități, trei școli. Dacă aveți produse pentru școlari, voi puteți colabora cu acele școli. Corect? Voi puteți să le oferiți anumite servicii care ei să vă promoveze produsele voastre. Ceea ce este normal într-o societate în care antreprenoriatul este văzut constructiv. Și vrem noi sau nu, dar cred că cei care deja au pornit sau pornesc cu afacere știu că dacă vrei să deschizi, nu știu, o cafenea sau un depozit, un magazin, trebuie să, cel puțin elementar, o cerere pentru a deschide, vă zic, un oficiu comercial, trebuie să depui la primărie, cu un set deja de documente care sunt solicitate de serviciile desconcentrate, fie de serviciu sanitar veterinar, putem vorbi despre alte servicii deci din localitate, da? Care vă vor solicita aceste documente, cadastru sau alte instituții, da? Și atunci, agenții economici, ei evident că au nevoie cumva să reducă din timpul și costurile inițierii unei astfel de afaceri și noi, probabil că ați auzit, acum este la modă așa numitul ghișeu unic sau, deci, în mai multe localități are loc acest proces de a unifica sau de a simplifica procesul de obținere a autorizațiilor comerciale și așa mai departe. În ce constă acest lucru? Deci, ca să vă dau un exemplu și să înțelegeți diferența, evident, în țara care este lider în dezvoltarea sistemelor informaționale, cum este Statele Unite, orice antreprenor, să zicem, care doar dorește să-și înceapă o afacere, și într-o localitate în care locuiește, el poate pur și simplu să acceseze niște sisteme informaționale, pune un punct la intersecția străzilor unde el cam se gândește că va deschide, nu știu, o frizerie sau o pizzerie sau altceva și el are acces la o informație statistică într-o rază, de exemplu, de un kilometru, 5 km, cum de absolut toată demografia, care sunt veniturile medii, care sunt agenții economici în raza actuală. La noi, cred că așa, noi tindem să avem așa ceva, noi nu avem și acum ca un agent economic să-și permită să aibă o astfel de statistică sau cercetare de marketing, va trebui să investească bani serioși. Pe când acolo cu câteva zeci de dolari puteți accesa astfel de informații. Deci iată diferența dintre așa, resursele și cum asta, cum poate fi la noi implementat. Ceea ce noi deja o practicăm cu partenerii noștri din mai multe localități. Și chiar sunt câteva localități în Republica Moldova în care acest lucru, autorități publice locale, permit deja aplicarea online, în scurt timp va fi, aplicarea online pentru obținerea acestor certificate, inclusiv Primăria Chișinău. Noi vorbim despre ecosistemul în care fiecare din acești actori își plasează online anumite resurse informaționale. Pentru că atunci când vreți să vă deschideți un magazin sau un depozit sau vreți să faceți o construcție, să vă deschideți o afacere, în multe cazuri aveți nevoie să vă conectați la rețelele edilitare din acea localitate. Aveți nevoie să cunoașteți care sunt căile de acces în caz că aveți o companie de logistică, transport, distribuție. Iată, astea sunt resursele care sunt la moment, în mare măsură, disponibile online. Acum, câți din antreprenori sau câți din cei care vor să inițieze o afacere cunosc aceste lucruri sau mai cu seamă au abilitățile sau instrumentele necesare de a le folosi. Dar ele sunt la suprafață, poate chiar ați auzit de inițiativa chiar la nivel de guvern, data.gov.md, asta este un portal de date deschise în care majoritatea instituțiilor publice pun acolo baze de date, dar care iarăși sunt utilizate la un nivel probabil mai puțin intens din cauza că majoritatea nu au instrumentele și pregătirea necesară pentru a le utiliza. Deci asta permite ca agentul economic să-și pună
De exemplu, care sunt, unde sunt clienții, unde sunt, cum sunt, vă zic, de unde vin comenzile. Că în timp real să-și monitorizeze afacerea, să știe, aha, unde sunt plasați, să zicem, consumatorii mei. Cum Olesia a zis, zici, unde sunt partenerii, care sunt, de exemplu, concurenții. Deci această analiză ea poate fi făcută, sau v-ați mira, dar noi deja colaborăm cu o companie americană aici care a investit în agricultura ecologică și care folosește sistemele date pentru monitorizarea terenurilor sale. Deci și ei foarte, spun așa, se răspândesc acum în toată țara cu succes, utilizând. Deci puteți monitoriza transportul, logistica, distribuția. Deci toate aceste lucruri sunt deja disponibile și ele necesită investiții minimale. Vine și de la solicitarea pe care o fac agenții economici. Pentru că, credeți-mă, că autoritățile publice locale, în marea lor majoritate, pur din faptul că ei au alte scopuri, da? Ei nu, câteodată nu le dă seama că, aha, care ar fi prioritatea, ce ar trebui să spun în primul rând, în a doilea rând, care ar fi informația solicitată. Și atât, dacă vine o cerere de la antreprenori sau de la acele IMM-uri din teritoriu, să știți că veți avea o conlucrare foarte fructuoasă și ei vor investi. Dar la moment, atâta timp cât nu există cererea, nu există nicio ofertă. Da? Primăriile Bălți, Urhei, Chișinău, în care deja, apropo, și câteva sate avem, în care aceste lucruri deja sunt implementate. Dar astea sunt, știți cum, inițiativa locală. Deci sunt cei care chiar vor rapid să miște. Pentru că am zis, acum pentru a atrage un investitor din străinătate, nu neapărat să-l invitați să ia un bilet de avion, să vină în orașul Chișinău, să stea la hotel, ca să meargă la o margine de sat, să-i arătați o bucată de teren unde el ar putea, știți cum, ridica o fabrică. Eu puteți prin Google arăta, dându-i toată informația, unde sunt căile de acces, consumatorii, toate rețelele, unde s-ar putea, el își face business planul. Atât. Evenimentul a dat start unei platforme de dialog în comunități pentru a spori angajamentul actorilor ecosistemelor antreprenoriale în orașele pilot Rezina, Chișinău, Cimișlia și Soroca. O punte de legătură între autorități și antreprenori fiind incubatoarele de afaceri, mass media și organizațiile de suport. Reprezint postul Elita TV, care de mulți ani cu greu s-a extins ca și o întreprindere de-a lungul râului Nistru și de fiecare dată ni se spunea stați acolo la Rezina când ceream un canal nou, o licență nouă, că vă sta bine acolo. Dar noi am reușit să ne extindem în 6 raioane. Și pentru mine este foarte aproape tema antreprenoriatului. Eu reprezint fapt o întreprindere care în 2012 a fost invitată în Spania să-și ia un premiu pentru stabilitate în Europa. Pentru că întreprinderea din care eu fac parte a fost fondată în 1987. Și noi n-am putut să mergem acolo. Și eu sunt fericit să văd atâta lume într-o țară în care se vorbește că trăiește din remitențe și avem la Chișinău 40 de antreprenori la 1000 de locuitori în localități, câte 4, de 10 ori mai puțin. Atâta lume este în această sală care, de fapt, ar trebui să gândească toate politicile și tot ceea ce se pune în funcțiune, ecosistemele. Cum am ajuns la acest proiect? Deci noi, experiența mea ca televiziune de cooperare și de interacțiune cu antreprenori vine din anii 90, când trebuia să dăm niște cifre, fisc, vamă, atacuri unii între alții, între antreprenori, probleme cu autoritățile și mai mult a început atunci când ne-am hotărât să facem niște filere în care să dăm vocea antreprenorului. Descoperiți antreprenorul tău. Un proiect imagine de succes care de fapt a eșuat, dar știți de ce? Pentru că antreprenorii, știți, ne spuneau că nu vor să apară în fața camerei pentru că le vinea fiscul din urmă. Și ei se temeau, și acum sunt pe alocuri asemenea experiență, dar situația s-a mai schimbat. Cupa antreprenoriatului rural este, pare mie așa, că este cel mai de succes proiect, pentru că eu am învățat din acest proiect și toată echipa mea a învățat din acest proiect. Chiar dacă am absolvit colegiul financiar bancar ASEM și am învățat eu personal în acest proiect toate noțiunile despre care a vorbit Olesia, ce e un brainstorming, o idee de afaceri azi. Am mers cu participanții în teritoriu să vedem cum ei fac sondaje, cum își află ei potențialii consumatori și cerințele lor în Soroca.
Deci aceste patru ediții de prima Republica Moldova a Cupei Antreprenoriatului Rural, de fapt a fost experiență atât pentru mass media, cât și pentru antreprenori. Totul a început, de fapt, mai de mult, când Olesea a încercat să promoveze agricultura organică în Republica Moldova. Și când ajungi, de fapt, să putem constata că, uite, niște rezultate, am avut rezultate așteptate, dar ele, de fapt, ne-au depășit și aici apare rezultatul elementului de creativitate, pentru că atunci când tu spui, vreau să fac asta, poate voi câștiga niște bani, este una, dar când spui, eu vreau să fac, să schimb ceva, și banii vin pe urmă și ei. Olesa de fiecare dată când mă întâlneam spunea, uite, am un proiect și asta vreau să fac și uite, eu vreau să schimb ceva acolo, vreau la nivel național, vreau la nivel local. Niciodată nu spunea că vreau să fac un proiect sau vreau să fac deci eu vreau să schimb ceva și de aici pornește. Și așa și eu activez în echipa mea atunci când vine un antreprenor și îmi spune, uite, eu deschid o pizzerie la Orhei, ați putea să veniți să faceți o știre pentru care pe mine cei ce au mă penalizează. Și mulți antreprenori nici asta nu cunosc, nici legea publicității, nici, nu zic mulți, unii, da. Și atunci eu explic că nu poți să mergi și să faci o știre despre că s-a deschis o pizzerie sau un centru stomatologic. Da? Poți să dau schimb. Și atunci, iarăși, elementul de creativitate, mi-e foarte mult, îmi place să caut, dacă nu pot pentru bani sau cu bani să aduc niște bugete, eu tot timpul caut, ne gândim cum putem să facem ceva interesant pentru public. Oricum, da. Banii merg. Să dau o întrebare. Da. Dacă un antreprenor face, hai să spunem așa, facem o lecție de business pentru noua generație, pentru tânăra generație, să zicem așa, voi sunteți dispuși să o acoperiți? Pentru că nu e promovare. Deci, despre asta și spun. Explic. Dacă întreprinderea dumneavoastră sau aveți o asociație, atunci e și mai ușor. Atunci este ceva cu element social, cu rezultate pentru comunitate și atunci mass media ar fi păcat să nu se includă. Dar suntem și noi antreprenori, suntem și noi, depindem de bugete. Și aici chiar aș vrea ca la atelierul la care vom discuta, să discutăm și despre rolul instituțiilor media publice, care sunt plătite din banii publici, care este efortul lor media pentru a promova antreprenoriatul, dincolo de faptul că știm noi cum se întâmplă. Deci când merge cineva și spune, avem, dar cât bani aveți ca să ne plătiți pentru plasare sau pentru difuzare. Deci acolo este. Eu am experiența, am lucrat și în mass media publică și știu din interior cum se abordează unele chestii. Dar dacă vorbim la nivel local, să știți că o colaborare cu mass media și antreprenori este mult mai frumoasă decât cea de la nivel național. Și vreau să vă spun că este o experiență nu dintre cei mai ușoare să dezvolți antreprenoriatul în regiune, fiindcă toți tind la oraș. Infrastructura de suport este gata. Tot este conectat. Internet, telefoane, toate instituțiile care sunt gata să presteze servicii, consultanți, sunt donatorii, dar în regiunile rurale este cu mult mai dificil. De asta și un scop al nostru era să dezvoltăm regiunile rurale, ca cei care sunt în localitățile cu infrastructura mai puțin dezvoltată, dar este în proces de dezvoltare. Drumuri, apeducte, gazoducte, toate se dezvoltă. Cui? La ce bun se dezvoltă? Dacă noi n-o să creăm întreprinderi, ori n-o să motivăm, n-o să inspirăm acei tineri care să margă pe calea de a-și crea întreprinderile lor acasă. Incubatorul de afaceri din 2009 a fost deschis, dar aici dacă vorbim ceva în cifre, deci atunci pot să vă spun că avem peste 35 de antreprenori care și-au creat companiile lor și activează, avem peste 250 de locuri noi de muncă create, avem cifre de afaceri, deci este foarte frumos și ca atare în orice discurs încep cu ceva pozitiv, dar totuși noi nu putem să trecem cu vederea și partea negativă care este. Și eu cred că colegii mei o să spui mai mult despre incubatoare, dar mesajul meu astăzi este felul că cum vin eu ca în poziție și de administrator a incubatorului de afaceri și ca o parte componentă a administrației publice locale, adică fac parte din Consiliul Local Orășănesc. Deci dacă noi ne uităm foarte bine la toate aspectele pe care noi putem să le dezvoltăm, noi putem să spunem că suntem un popor foarte deștept, foarte muncitor
Dar cu părere de rău, pentru noi este caracteristic un moment că noi nu cerem ceea ce ne trebuie nouă. Deci noi putem să dăm mai mult decât luăm. De aceea eu aș veni cu un mesaj ca antreprenorii care vreau să deschidă afacerea, deci să vii cu cer. Eu vreau asta și eu știu ce vreau și vreau și știu cum vreau. Și atât anume în incubatoarele de afaceri, acestea sunt acele instrumente care le permit tinerilor cu idei și nu numai tinerilor. Deci să vă spun că dacă am vorbit despre limită de vârstă, eu nu văd în lucru. Deci sunt tineri de 25 de ani care absolut nimic nu vreau de la viață și sunt oameni de 60 de ani care au planuri pentru încă 150 de ani înainte. Avem puțin ani de activitate, nu ca Soroca, dar ne străduim să nu rămânem în urmă. Chiar dacă n-am ajuns la cifra de afaceri și locurile de muncă care au fost create, adică indicatorii de bază pe care le are Soroca, dar ne mândrim că avem așa colegi de la care putem prelua experiența. Am organizat odată o masă rotundă seara cu antreprenorii, unde au fost invitați 3 antreprenori care au obținut succes în lumea afacerilor și evident că stând în fața tinerilor și împărtășindu-se cu experiența sa bogată, cu toate problemele și eșecurile care le-au avut ei pe parcurs, toți, practic, într-un glas au exclamat că, Doamne, s-a avut noi incubatorul de afaceri când am început activitatea, noi eram nu milionieri, dar milionieri. Colaborăm întâi de toate cu primăriile, dar de multe ori trebuie să recunoaștem informația rămâne la primar, de aceea căutăm posibilitatea de multe ori chiar să mergem în localitățile rurale, să povestim despre activitatea incubatorului. Până la urmă, pe lângă spațiile care le oferim la preț preferențial doar pentru rezidenții instituțiilor, noi oferim consultanță pentru planificarea afaceri și pentru antreprenorii din regiune. Dorim să ne prezentăm ca acel pod punte de comunicare cu toate instituțiile existente, nu doar la nivel local, dar și la nivel național. O foarte mare parte din migranții plecați peste hotare totuși planifică să revină acasă, e de mirare sau nu, cel puțin în perioada jumătate de an înainte de a finaliza activitatea la ei. La Cahul ne-am întâmpinat cu problema asta. Vor să investească, având un capital anumit financiar și nu numai financiar, vor să revină și să deschidă o afacere. N-are idei, 10 ani fiind plecat în Italia sau în altă țară, el practic a pierdut acea conexiune cu ce înseamnă piața locală. Nu o să vină nimeni de la Cimișlie, nu o să vină nimeni de la Chișinău sau din alte localități să-l înveți cum să facă asta. De asta conexiunea asta și anume Nexus este acea punte, acel pod care îi oferă răspunsul la întrebările anume din Cahul. Vreau să-mi exprim convingerea că Republica Moldova are viitor, în primul rând pentru că văd aici multe persoane care sunt cu aceleași interese cu care am venit și eu și pentru că este spiritul de antreprenoriat, chiar dacă careva indicatori sunt modești și suntem poate nu printre primii cu cultura antreprenorială, dar în schimb avem oportunitatea să devenim primii. Noi avem teren de lucru și vă chem pe toți să lucrăm în acest domeniu. Firesc, cu mare drag, vom oferi servicii de consultanță și instruiri tuturor doritorilor. Avem experiență foarte și foarte bună de colaborare între echipe diferite de start-up-uri. Am avut foarte recent, în rezultatul cupii antreprenoriatului creativ, am fost partenerii proiectului și am invitat câțiva din acele echipe și acele proiecte menționate ca unele din cele mai reușite în cadrul concursului, le-am invitat să vină la noi și să lucreze o parte de timp acolo. Rezidenții noștri învață de la acei antreprenori cu experiență pe care îi invităm să facă sesiuni de mentorat și să împărtășească din experiența lor. Primul hackathon pe Internet of Things, ceea ce este viitorul nostru și viitorul rețelelor. Facem hackathoane pe subiecte mai puțin tehnologice, cum este hackathonul în colaborare cu Centrul Independent de Jurnalism, care apropie tehnologiile de jurnaliști în subiecte de luptă cu corupția și deschiderea informației. Credem în această formulă de colaborare. Este un proiect bazat pe parteneriate, nu a avut finanțare inițială practic deloc, decât doar entuziasmul celor care l-au fondat. Prezentarea mea este despre o poveste și vreau să o spunem împreună. A fost odată ca niciodată
Dacă n-ar fi, nu s-ar povesti? Cine? Cine? Un moșneag, ia să vedem. Un moșneag, corect. Și moșneagul nostru, cel puțin al meu, bineînțeles, se gândește toată ziua la baba lui. Dar cum credeți? Ce se gândește la baba? Ce vrea baba? Bani. Și ce mai vrea baba? Șubă! Desigur! Toate babele vor șubă. Moșneagul, desigur că el numai că se gândește că baba lui vrea, dar nu are o strategie prin care trebuie să-i cumpere babei șubă sau să muncească pentru ea. Dar povestea noastră, de fapt, nu este despre babă și nu este despre șubă. Povestea noastră, de fapt, este despre vulpe. Că vulpea este cea care are și viziune, care are și strategie, și misiune. Vulpea noastră are viziune pe viață. Viziunea ei este să fie cel mai șiret animal de pe planetă. Și reușește, nu-i așa? Și zi de zi ea își îndeplinește misiunea făcând diferite activități. Păcălindu-o pe gogoașă, da? Mai știu, mâncând găinile din coteț, păcălindu-l pe moșul nostru. Asta este o adevărată lecție de antreprenoriat, din punctul meu de vedere. Poveștile care ne învață ce trebuie și cum trebuie să facem. Moșneagul, pe departe, nu își dorește. Moșneagul s-a dus la iaz, a prins peștele, el știa clar. A prins peștele, merge acasă la babă. Vulpea voia să mănânce. Și atunci, vulpea noastră și-a pus niște obiective smart. La ora 16 să fie pe drumul ăsta, pentru că pe acolo trece moșneagul, să dea jos toată căruța de pește, să, nu știu ce mai trebuia să mai facă, fiind tot ce trebuia să fac, totul este smart. Știi, cu toții știm ce înseamnă obiective smart. Vulpea a reușit, moșneagul mai puțin. De ce? Pentru că moșneagul nu și-a analizat concurentul, da? Nu și-a dat seama cât de șmecher este vulpea, care sunt punctele lui forte, care sunt punctele slabe ale lui, care este piața. A găsit-o, știți cum, s-a primit, hop, am luat-o și a mers mai departe. De foarte multe ori, ca și antreprenori, asta facem și noi. Ei, dar mai aveam și alt concurent, ursul, care habar nu a avut cine este concurentul lui, habar nu a avut ce este piața, ce înseamnă piața, cum trebuie să o analizez. S-a zis, s-a dus exact acolo, fără să mai cerceteze, fără să mai vadă, fără să-și dea seama dacă vulpea i-a spus adevărul sau nu, concurentul, de fapt, ceea ce se întâmplă ca antreprenori. Și bineînțeles că a ascultat și are și niște riscuri. Nu vreau să vorbesc acum despre riscurile, pentru că fiecare afacere are riscuri, riscuri de țară, riscuri financiare, riscurile ale domeniului și așa mai departe. Asta trebuie să facem ca antreprenori, să avem grijă, în primul rând să avem misiune, ca și oameni, ca și părinți. Câți dintre dumneavoastră le spun copiilor povești despre bani? Câți dintre noi ne învățăm copiii să trebuie să facă din fiecare pasiunea lor măcar câte un bănuț, ca să-și plătească ceea ce îi place lui, o înghețată măcar, o înghețată pe lună să-și o cumpere, dar să-și o cumpere el din banii lui. Matt Rutter, care este reprezentantul unui fond de investiții, Kingdom Paradigm, și Matt ne va povesti cum ei ajută antreprenorii și prin ce programe ei ajută. Matt va vorbi în limba rusă sau engleză, Matt? Cum doriți? Можно на русском? Можно? Așa. Спасибо. Да, меня зовут Матвей. У нас есть инвестиционный фонд здесь, в Кишиневе. Kingdom Paradigm Serle. И у нас есть разные аспекты. Мы можем поддерживать местные предприниматели. В первую очередь это инвестиции. Мы вкладываем в местные СРЛ. И как мы это сделаем? Мы вместе с предпринимателями создаем новые СРЛ как совместные предприятия. И через этот мы можем быть партнерами с вами как предприниматели. Мы хотим поддерживать вам не просто как финансисты или вкладываем деньги, мы хотим вкладывать и как
коучинг и разные ресурсы, кроме денег. Следующий этап. У нас есть несколько тренингов. У нас есть сеть или network advisor или разные эксперты и из Молдовы, и иностранцы, которые будут поддерживать вам развивать свой бизнес. И в конце концов у нас есть разные программы, чтобы встретиться и поговорить по поводу конкретных проблем, которые у вас есть, и как мы можем вам помочь решить эти проблемы. Fundația noastră are o academie de leadership în Germania, în Gummersbach, unde în decursul unui an se organizează 10-11 evenimente, care sunt seminarii. Ele durează de obicei între 7 și 12 zile. Din aceste 12, 3 sunt axate pentru antreprenori, deci nu contează tineri, femei, în general pentru antreprenori. Dacă cunoașteți limba engleză, franceză, rusă, vă rog să vă apropiați, pentru că noi facem în fiecare țară facem o selecție, iar o persoană, persoana aleasă, merge acolo la acest seminar, să mergeți tot înainte. Este greu în Republica Moldova să fie antreprenor, dar asta nu înseamnă că nu se poate. Potrivit organizatorilor, o comparație între ritmul de dezvoltare a antreprenoriatului în regiunile țării cu cel din capitală va permite o analiză reală a situației și elaborarea unui plan de acțiuni ajustat fiecărei localități. Vin aici cei care își dezvoltă afacere în Rezina, vin cei care dezvoltă afacere în Chișinău, în, și în alte localități, Soroca, pentru că avem și din Florești, și ar putea să preia anumite tehnici de colaborare cu toți actorii. Cum pot ei ca ei să beneficieze mai mult de ceea ce deja este existent, dar și să traseze o punte spre resursele care sunt la nivel național. O resursele care sunt disponibile. De ce nu să participe la un program educațional? De ce nu să colaboreze cu mass media la nivel de țară? De ce nu să creeze acel club sau acea asociație care îi reprezintă în cazul că este necesar? Sau să găsească asociațiile care îi reprezintă mai bine interesele, care poate lucra cu guvernarea să le schimbe cadrul legislativ, dacă asta se dorește, care poate, care au abilitățile suficiente pentru a contura un mediu mai propice dezvoltării. Un mediu care ar atrage investițiile, care ar atrage finanțare, dar și ar seta noi reguli de joc, pentru că trebuie să resetăm regulile de joc. În acest scop, atelierele practice au provocat autoritățile să gândească prin prisma antreprenorilor, mass media sau a altor actori, dar și viceversa. Ecosistemul funcționează tocmai în momentul în care fiecare dintre noi își atribuie sarcini și atribuțiile pe care le are și interconectează guvernarea, APL-urile, antreprenorii, sistemul de învățământ, societatea civilă, mass media, instituțiile financiare, toți acești actori puși în situații de comunicare, în situații de interacționare, doar atunci aduc valoare ecosistemului antreprenorial. Doar atunci creează anumite proiecte, dezvoltă anumite lucruri, așa care activează și dinamizează societatea noastră. Eu vreau să vă rog acum să ne asociem. După regiune, așa cum ați venit. Chișinău, Cimișlia, Soroca și Rezina. Stați că nu s-a încheiat. Următoarea asociere, după domeniul de activitate, și avem astăzi 5 grupuri, organizațiile de suport în care intră societatea civilă, instituțiile financiare, asociațiile de business, mass media, învățământul, guvernarea și apeleului și antreprenorii. Deci o să vă rog să vă cuplați acum după domeniul de activitate. Interacționați cum doriți. Acum o să vă rog să asociați după data nașterii. Aveți 3 secunde să vă găsiți grupul. Aici totuși la prima mare. Lunile de ianuarie vă rog să dați din mână. De iarnă am zis, de ianuarie. Vă rog să-i aplaudați. Lunile de primăvară. Așa, lunile de vară. Câți lei sunt acolo? Oh, bravo! Și lunile de toamnă. Felicitări! Atunci când este foarte important să vă segmentați,
să vă împărțiți în grupulețe, să lucrați în echipe, să vă asociați și mai mult decât atât, să știți după ce criterii vă asociați. Astăzi suntem împărțiți în 5, după cum am văzut acele 5 grupuri de lucru, câte 4-5 la fiecare și vă las să decideți unde vă place să mergeți. Important este să nu fiți în grupul pe care îl reprezentați. Dacă sunteți antreprenor, nu mai sunteți în grupul antreprenor. Dacă sunteți din apele, nu mai sunteți în grupul de apele și tot așa mai departe. În atelierele de astăzi am ales să fim reprezentanții mass media, pentru că considerăm un actor foarte important. Până la urmă, mass media este cea care transmite informația mai departe către toată populația, așa că considerăm că aveți o muncă nu ușoară. Să găsiți un voluntar, un doritor, un dornic, un cel mai înflăcărat lider, dacă vreți, să facă o prezentare la sfârșit pentru așteptările de la grupul său a restului societății. Pozitivism, echidistanță, transparență, cooperare și dialog, îndrăzneală și curaj, încetarea zombirii și acces la microfon. Comunicare, implicare. Cineva a zis că trebuie să plătim taxele, impozitele și să fim onești. Noi suntem țara cu un sistem fiscal după rate foarte jos, dar cred că povara fiscală, ori administrativă, să fie mult mai joasă, mai redusă, ca să avem și deschiderea antreprenorilor să-și onoreze obligațiunile UNED. Educație financiară, orientarea spre cerințele economiei și o eventuală orientare profesională a tinerilor. Nu doar o să ținem cont, dar o să luăm acțiuni în realizarea și implementarea acestor idei. La unele deja chiar am văzut potențiale posibilități de colaborare, așa că deja și soluțiile au parvenit. Potrivit participanților, chiar dacă unii pentru prima dată au discutat aici despre noțiunea de ecosistem, important este rezultatul așteptat și comunicarea. Sincer, n-am știut ce este un ecosistem, adică știam de la biologie ce este un ecosistem, nu neapărat un ecosistem antreprenorial. Încercăm să găsim oameni trăsniți și cu idei colorate, la fel ca noi, să facem lucruri minunate împreună în Moldova. Trebuie să dezvoltăm tinera generație ca să gândească diferit, să fie mai activi actorii care joacă rolul cel mai important în dezvoltarea socială, societății, atât financiară cât și educațională. Aici am cunoscut lume nouă, foarte faină. Sper un potențial partener cu care abia aștept să ne întâlnim în următoarele zile. Sesiunea noastră cam s-a încheiat și aș vrea să fac un fel de feedback să primez din partea voastră. Ce ați obținut, ce ați așteptat și ce ați vrea mai mult? Mi-am însemnat ca acasă să fac o hartă pe perete, să o pun la SysLab cu raionul Rezina și să îmi pun cu cum sunt pionieze, da? Cu roșu, cu galben, verde, culori diferite. Organizațiile, antreprenorii, instituții, adică să-i plasez și eu să-i marchez, să-i văd așa zi de zi. Și pe parcurs tot să-i mai multiplic. Am aflat de una, l-am pus. Atunci când vin beneficiarii la SysLab, eu deja, uite, de la cine putem lua exemplu, istorii de succes. Să fie așa vizionat, mi-a părut o idee foarte bună. Puteți vedea asta în fiecare zi ca să puteți genera idei de parteneriate. Știam ce știam, dar mi-a făcut plăcere să văd multă lume pe care i-am văzut mai devreme, dar și i-am cunoscut. Chiar mi-a făcut o parteneră astăzi aici, ceea ce e minunat. Deci mi-a plăcut să aflu mai mult despre incubatoarele de afaceri. Am mai punctat niște idei care undeva stăteau pe raft în gândurile noastre și atunci când sunt scrise pe hârtie devin un pic de obiective. Deși partenerii, da, îi cunoaștem, anumite activități cu ei avem, dar pentru mine personal mi-am stabilit și alte activități, ceea ce trebuie să fac când mă întorc acasă. Am obținut motivație, inclusiv de la tine, Olesea, pentru ceea ce faci, promovezi dezvoltarea antreprenoriatului. Mulțumim că am venit la mai multe localități. Mare parte se axează totul pe Chișinău.
Aici am fost foarte plăcut surprinsă să văd că sunt business incubatoare care lucrează și în afara Chișinăului, deci pe toată regiunea. Și fiind plăcut surprinsă de acest lucru, puteți să vă așteptați fiecare business incubator cu un e-mail de la mine cu întrebări și oportunități de colaborare pe viitor. Ca jurnalist am făcut un sondaj între participanți și am înțeles că mulți pentru prima dată au discutat noțiunea de ecosistem. Și odată ce și mass media este parte din acest ecosistem care încă acționează haotic, dar îl împingem să meargă într-o direcție până la urmă, eu mă aștept că antreprenorii, cel puțin cei de la Rezina, Râbnița Urhiei, Criuleni de Băsari și parțial Telenet și Șoldă, tot cu ei, să vină și să aibă și ei inițiativă, pentru că noi toți suntem o întreprindere și fără buget nu putem să existăm, dar vă asigur și vedeți că în grila de program tot timpul se regăsește ceva. Dacă e business elită, nu e neapărat e la Farj, Orange sau vedeți că sunt subiecte sociale. Dacă este un protest sau dacă Asociația Micului Business are ceva de spus, e ediție specială în seara aceea. Și asta e tot ce putem noi face fără bani. Dar dacă revin la întâlnirea noastră de astăzi, ca antreprenorii, zic, cel puțin de la Rezina, să-și dorească un business portret pe Elita TV, în 6 raionele țării, să vină să-l ceară și noi să contribuim, nu neapărat să facem bugete exorbitante, să mergem pe campanii sociale, pe proiecte comune. Noi suntem deschiși să scriem împreună proiecte, dacă este necesar, ca să promovăm cel puțin o serie de imagini de succes la Rezina. Sau Rezina Râbnița, că sunt la și beneficiar din Râbnița. Eu mă bucur că la Rezina este așa o echipă unită și mi-am dat seama totuși că am obținut o echipă cu care am putea pe viitor într-adevăr realiza proiecte care ar stimula și încuraja antreprenoriatul în Rezina. Ce așteptări aveți de la noi? Și criticați-ne cât se poate, puteți să-mi dați un feedback? Cred că colaborare și parteneriat. Aș vrea că am așa o așteptare ca la alte seminare organizate de dumneavoastră să fie mai mulți investitori, adică să cunoaștem care sunt jocurile lor, care sunt rigurile lor de joc și ca să fie concurență și între dânșii. Vom procesa informația primită de la toți jucătorii din aceste patru regiuni ca să venim cu concluzii și recomandăm și următorii pași într-o strategie, pentru că o strategie trebuie să aibă și un plan de acțiuni. Și ceea ce ne-au povestit astăzi Soroca, Cimșlia, Rezina, vrem să transferăm către într-o set de recomandări care va putea fi transferat și pentru alte localități. Evenimentul este organizat de Gen Moldova cu sprijinul Fundației Friedrich Naumann și a întrunit peste 100 de participanți din diverse localități ale țării. Elita TV este partener media al proiectului.